Nebunule, ce faci? Ei, nebunele, ce faci? Ia uite pe asta, o văd în oglinda de la mașină. Hei, vino! Mamă, uitați și pe el. Uite ce mic e la Bibi. Ia uite-l, mă. Ia uite Bibi, uite. Iată-l, Ți-l iau pe ăla mic și ți-l pun în pătuțul mic. Anca, iată pe ăsta mic. Da, mami, da. Hai, vine! Vine la mine! Ce mare e să moară măsa în pușcărie. Hei, Iată-l, iată-l. ăsta de bani! Frăierică! Oh, cu pacelă! Te prinde Uite, ăla. acum tu poți să o iei Da, mă, pe aici, păi, că noi data trecută am luat-o pe acolo. te prinde ăla încă o... Prindă? Dar nu o să ne prinde. Pe tine te prinde de coi, Bibi. Am ce ne mușcă. Nu, mamă. Animalele de aici nu mușcă, dragostea mea. Astea sunt pentru oameni. Acolo e ce face la noi? A, uite mă, aici e unde aștept să se deschidă poarta și bla bla bla, vezi? Hai ce plecăm? Hai ce plecăm, Am dar... zice să nu-i hrănești pe ăștia. Da. Hai ce plecăm? Nu, mami, cum să plecăm? Nu plecăm, tata. Ăsta e bău. Ăsta e bău. Așa îi zice? Da, bău. Nu e bău. Tata e. Nu e bău. Tata e. Nu, mami, altul e bou. Să arătăm. O, ce occhiale. O, ce scârpă. De ce, mă, mami meu? Că ele sunt animale cu minți, dragostea. Da, e doar așa cu ele. Asta e uite. Ia uite ce Ia uite ce corne frumoase are. Wow. He's Christmas. He's put the Santa Claus. He's a... Anca, e în față sau e băiat? Ăștia nu sunt grei. Aia nu, sunt pe Polonezi, lituanieni ceva. Da, Lituanieni, că sunt prea blonzi. prea blonzi. Anca, e în Că față sunt și și figurați. e în față. Acum vreau și eu să mă duc de acolo și vreau... Ia arată-ți fața mai. Unde e fața mea? Ia să Păi acolo, pe geam. Urât cât poți tu, urât cât poți tu, cât poți tu. Hei! Unde ești? Nebunule mic. Anca, ce s-a terminat?